Bună tuturor! Sunteți pe canalul Sofia Săian Gaming. Am dat și eu? Așa, bună tuturor! Astăzi, cum ați văzut, nu prea am bine, ieri, altele, nu prea am putut să mai filmez pentru că am avut treabă. S-a rupt aici ceva, da. A intrat, nu am apucat să citesc, avem aici în chat. J1 ST, bară jos, galben, galbenul tău, pardon. Mama, nu biscuiți! Sunt populari? Ce face, Bazil? Da. Da, mă poate la în brațe, da. Wow, l-avem pe Hudinaș aici. Wow! Ia. Ce facem noi? Ce facem noi? Așa, deci, ne luăm o casă, facem răpă, cred, facem Marta, știu că eu când dau pe microfonul ăla nu cred că se aude. Eu. Așa. Facem răpă? Da! Ok! Ok, gata. Am 3 pagini interne și încă nu mi le-am făcut, că eu mi le fac cam pe la așa. Bine, așa mi-e bine să zic. Doamne, fata Anto e în oraș? Mergem așa, nu merge să scriu. Aha. Anto? Da. Sunt Sofia are dreptate? Hai să-ți... Ce mă? Ce zice? Hai să-ți arăt ceva. Bine. Gata. Bine, hai. Unde? Așa. Merg după tine, merge în față. Au, ce m-a lovit. Știam. Să vedem, fala mea, mărul sof, dar cred că nu o să fiu și eu un pic mai mare, când o să am vreo 8-9 ani, cred că o să mă filmez pe mine, dar nu cred că o să mai fac cu jocuri, că eu m-am săturat de jocurile astea. O să am și eu, cred că la 8 ani cred că o să mă apuc să mă filmez pe mine, nu știu, în excursie, mă filmez pe mine în excursie și chiar sâmbătă să mă duc în excursie, poate mă filmez, poate nu, poate da, poate nu. Așa, să vedem. Ce e aia pâș? Pâș. Cred că știu, cred.
Sau nu. Nu cred că e altceva, cred. Ce înseamnă pș? Da, cred că... Nu o să zic. La valoare 7 ani, la fel ca mine. În realitate, bine. Fana mea. Mi-e dat. E dat. Așa, deci. Nu am trimis, știam. Mai cât. Aș pata păța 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 apăța apăță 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 apa. Hai am în braț că ți-am dat roommate. Păi ce-am dat? Eu sunt sora mare. Sora sora mare. Stai față să merg și un mers mai așa de adult. A venit cățelul în fața mea, du-te mai din fața mea. Mă sperii. M-am mușcat de nas, de nu am nas. Așa, să-mi iau și un mers. Bă, dar te-ai băgat și în fața mea și mi-ai luat corpul. Eu sunt sus! Așa, deci fără să știa Andu, o să-i pun mersul ăsta de zombie. Nu știu cum va reacționa, zice, wow, dar eu cum naiba merg? Poate nu are niciun reacție. Gata. Așa să vedem, ia să vedem mai cum merge. Bine, e fain. Sofie. Da? Sofie, sora mai mare decât tine, nu? Iau camera mea aici, fac niște scheme, îmi rup gâtul pe aici. Așa. Uite ce scheme fac eu, uite. M-am dat cu capul. Olo, ce mă doare. Coada mea, coada. Uelo, ce era să cad pe spate, în pat. Că eu dorm cu Anto și am pat de la etajul și eu dorm sus. Și eu răscă pe spate, dar bine că aveam bariera aia. Să zic. Băi, cred că până la urmă, cred că o să facem un party. Pentru că mie... Hai să nu jucăm la aparate. Jucăm aici la aparate. Așa, dăm la aparate. Eu vreau prost, vreau pe asta. Dă-te. Dar de ce nu merge să iau? Stai un pic. Gata, am reușit și eu să-mi iau. Aici. Asta și asta am reușit să-l iau. Bine, nu am reușit să-l iau, dar tot am căzut. Că acum sunt în patul, că nu mă sunt acolo, sunt bine. Naiba, poate cad pe spate. Așa. Am glumit, le-am luat de aici, că nu pot.
Nu pot, nu merg să iau de acolo. Așa, următorul joc. Fine. Hai. Ce fac? Hai, mă! Ce fac? Așa fac. Cum fac? Nu știu cum se face de naiba. Așa, mai departe. Da. Uite, eu la asta sunt curios. Nu la asta, că am fost la asta. E la fel. Da, chiar, hai să... Uite-mă să vedem. Da, nu se mișcă. La cappuccino asasin. Bă. Sau poate... Bă, deci chiar aș vrea să filmez. Când o să mă duc în excursie. Unde suntem mulțișori? Pentru că mi se pare că va fi foarte fain. O să mergem prin comuna Comoana. Nu mai știu vorbi. Căutați pe Google cum arată. Ne cățărăm pe alea, ne dăm pe Triliolană. Vizităm muzee sau am vizitat. Da, cred că am vizitat. Deci o să fie foarte fain. Chiar aș vrea să filmăm în timp ce bine, eu și o să am și partener. Și chiar aș fi foarte tare când o să filmez eu în excursie. Că mă duc singură, neînsoțită, normal. Ca în 7 ani, eu cred că de la 7 ani mă duc însoțită. Bine, aveam 6 ani, încă eram la grădiniță, la clasa 0. Bine, mă duceam însoțită cu tata. Așa. Și eu, partenerul meu, cred că o să fie colegul, cred că o să fie o altă Sofie din clasă sau cred că o să fie... Eu am înțeleg, apropo, mai bine cu băieții, nu știu de ce, dar cu băieții mă înțeleg mai bine. Bine, și cu fetele. Bine, dar mai mult cu băieții. Nu știu, cred că o să fiu cu Alexandru, bine, sau cu Mihnea. Mihnea e foarte amuzant și de-aia vreau. Și bine și Alex. Așa, că cam atâta pentru acest video. Ca să-i zic cealaltă, îi trimit pe WhatsApp, pe Telegram, pe WhatsApp, dacă să filmez în timp ce mă duc. La fel, de tare și sâmbătă asta o să mă duc. Bine. Așa, pe ce să vă zic? Pupici cu sclipici? Pune aici. Pa. Sahur. Pupici cu nu mi-ai acceptat pupici cu sclepici. Ulu! Așa. Să vă zic, cam atât pentru acest vlog. Și pa! Pupici cu sclepici. Vă dau și niște inimioare. Imediat. Și pa! Nu mai găsesc ăla. Și pupici cu sclipici. Și așa. Și să facem aici un screen.